Producătorii au făcut roast de bani pentru emisiune de la Vlad Cazino. Doamnelor și domnilor, aplauze pentru Radu Bucolae! Bună seara, bună seara! Eu o să vă prezint roastul orașului Sibiu. Regula principală a roastului este să roastuiești doar pe cine iubești. Iar eu iubesc Sibiul, pentru că este orașul unde eu și Alexandra, soția mea, am făcut cununia civilă, pentru că un rău nu vine niciodată singur. Nu vreau să vorbesc de rău Sibiul, dar e singurul oraș unde aeroportul are doar aripa de plecări. Sibiul este cunoscut pentru acoperișurile istorice care au ochi, dar acum sunt atât de vechi încât acoperișurile au cataractă. Pentru că vara nu-i bagă nimeni în seamă, sibienii au decis să organizeze târgul de Crăciun și în iulie, unde vedeta o să fie Moș Caniculă. În Piața Mică găsim Podul Minciunilor, sau locul unde merge Natanticu să scrie glume noi. Podul este cunoscut pentru că este extrem de vizitat de foarte mulți turiști, unde agață lacăte de el. Până acum sunt 3 lacăte. Centrul vechi este protejat de UNESCO, sau cum zic pariorii din Sibiu, protected by UNESCO Security. Cea mai cunoscută criptomonedă românească a fost creată de sibieni. Inițial aceasta se numea Moneda de Sibiu și se vindea la borcan pe marginea drumului. Pentru că Florin Salam are atât de mult succes în România, sibienii schimbă numele salamului de Sibiu în Regele de Sibiu. În tot orașul găsești foarte multe atracții istorice, le poți vedea pe bănci în fața caselor cum bârfesc trecătorii. De altfel, ele sunt considerate și singurele statui vivante care tremură. Se spune că Sibiul are arhitectură germană, asta doar pentru că domnul Iohannis are 6 case acolo. Orașul Sibiu este traversat de râul Cibin, care este prescurtarea ardelenească de la Cibin, că a plecat Iohannis de aici. Oamenii din Sibiu iubesc foarte mult animalele, în special caii, de asta fac un salam foarte bun. Porecla orașului este orașul cu ochi. Dacă ar fi fost orașul cu gură, ar fi putut să spună oltenilor să se întoarcă de unde au venit. Sibiul e pentru Râmnicu Vâlcea cum e Italia pentru români. Din ambele locuri, aceștia se întorc de la furat. În zona Sibiului se mănâncă foarte multă ciorbă de salată, de asta Maria nu își pune șouri acolo. În centrul orașului se află turnul Sfatului, la care dacă ajungi, ghidul de acolo te sfătuiește să nu mergi niciodată la un show cu Cristi Popescu. Sibiul a fost și capitală culturală europeană, cum a fost și Frâncul la Doctor, adică degeaba. Conform infotrafic.ro, Sibiul este singurul oraș parcat prost pentru că e condus de o femeie. Niște sibieni mi-au spus că în partea de sud a orașului se află grădina zoologică, acolo unde locuiesc majoritatea animalelor care au venit din Râmnicu Vâlcea. Dar oricât am zice, Sibiul este extraordinar și Vâlcea la fel. Vă mulțumesc! Am uitat de la Borga, știi? De ce să mă risc? A fost un disclaimer foarte bun, Radu, verifică scap. Producătorii au făcut roast de bani pentru emisiune de la Vlad Cazino.